Bună, Taur, și mă bucur să te am aici alături de mine. Aceasta este o citire cu un mesaj atemporal și îmi propun ca acum să explorăm gândurile, sentimentele, acțiunile persoanei la care tu te gândești și în același timp și ale tale față de această persoană. Vreau să văd în primul rând care este legătura dintre tine și această persoană la care tu te gândești. Da, această citire poate fi una în dragoste, dar să nu uităm că dragostea poate fi și între prieteni, între rude, membrii familiei sau apropiați. Hai să văd. Ok, ce fel de legătură ai tu cu această persoană? Căsnicie. Această situație implică căsnicie. La baza pachetului văd un alt card, copiii. Poate să fie o situație în care tu ești căsătorit, ok, și te gândești intens la legătura între tine și persoana, partenerul drag. De asemenea, aici avem și copiii care își spun cuvântul în această legătură în perioada asta pentru tine. Văd totuși și nouă dragoste. Nouă dragoste, da, poate să vorbească despre o altă persoană, dar în același timp cu acest card îmi poate spune și despre faptul că ți se reaprinde sau vi se reaprinde flacăra iubirii între tine și persoana dragă. La baza pachetului mai văd și eliberează-te de ex. Poate fi relevant pentru unii dintre voi. Ok, voi veți ști cel mai bine despre ce anume este vorba în sufletul vostru. Hai să văd cine ești tu în această conexiune, în această legătură cu persoana ta. Da, poate fi vorba despre o situație, da, căsnicie, să fii deja căsătorit sau persoana dragă să fie deja căsătorită. Și avem și acea situație în care unul dintre voi, aici îmi reiese că tu trebuie... da... Ia uite ce avem aici, mariaj. Trebuie să își folosească istețimea, în anumite cazuri chiar viclenia pentru a se sustrage dintr-o anumită situație. Numărul 14 și numărul 3 poate fi relevant pentru tine. Cine este această persoană? Hai să văd cine iese aici în citirea ta pentru persoana la care tu te gândești. Cine este această persoană la care tu te gândești? Secerea. Și grija. Văd acest card cu numărul 33 și numărul 10 pentru această persoană. Poate fi o persoană născută toamna, pentru că sau vara târziu, pentru că secerea o folosim pentru a aduna roadele pământului. De asemenea, cu acest obiect noi trebuie să fim atenți, pentru că e cu dublu tăiș și ne poate răni, ok? Trebuie să fim atenți în felul în care îl folosim. O persoană, simt să spun, care vorbește mult, care aduce schimbare în viața ta și speranță, pentru că văd și steaua în pachet. De asemenea, încredere că parcă ți-ai găsit acea persoană care îți aduce speranța. Ce să mai... Steaua vorbește despre speranță. Totuși, persoana asta are anumite griji, anumite lucruri
în mintea sa, în forul său interior, care o nedumeresc, care îi provoacă poate chiar dezorientare, și de asta e bine să fii atent. Și persoana ta e bine să fie atentă pentru că are secera. Secerea poate să aducă schimbare. Voiam să întreb care este situația dintre voi și văd multe gânduri. Posibil ca voi să fiți și isolating, să fiți la distanță unul față de celălalt. Pot să existe profile de social media false, ok? Posibil ca unul dintre voi să fi recurs la o astfel de metodă pentru a ajunge la celălalt. Deci există o distanță între tine și această persoană. În același timp, această situație implică căsnicie și nu știu dacă de partea ta sau de partea cealaltă, posibil de ambele părți, de ce nu. Hai să văd totuși și de aici, din oracolul roz, cine ești tu? Separare, da, e o distanță aici, am să las în așa fel încât să văd și această vulpe care fotografii, urmărește această persoană pe internet. Probabil are profile de social media și așa ții legătura cu această persoană. Hai să văd acum cine este persoana ta. Cine este persoana ta? Îi urmărești fotografiile de asemenea. Da, posibil ca această persoană să fie căsătorită pentru că văd verighetele aici, dar văd totuși și ciocanul care vorbește despre sabotaj, despre dorința de a reconstrui, uneori în altă parte, ceva repetitiv care poate să se întâmple în viața acestei persoane, foarte persistentă și insistentă în lucrul pe care încearcă să-l construiască. Ok. În lucrul și situația pentru sine pe care dorește să o aibă în viața personală. Hai să văd acum tarotul. Ce ne spune tarotul? Am ales de data asta un alt pachet de cărți. Sper eu să primim și altfel de mesaje, pentru că de foarte multe ori, nu știu dacă sunteți începători sau foarte cunoscători în ceea ce privește arta citirii în cărțile de tarot, dar de foarte multe ori cititorul se ghidează după simbolistica din imagini, din cărți, ceea ce cărțile de tarot fiind de multe ori diferite, reprezentate vizual, aduc și mesaje diferite de multe ori, ok? Hai să vedem. Esența rămâne aceeași în toate cărțile, în toate pachetele de tarot. Dar anumite simboluri pot să trezească în cititor alte soiuri de interpretări, ok? Hai să vedem mesaje pentru Zodia Taur. Am să tai pachetul și avem aici Hierofantul. Este chiar cartea ta și Regina de bâte. Poți să ai de a face cu un semn de foc, în care caz avem berbec, leu săgetător. O persoană foarte magnetică, foarte atrăgătoare. Arată foarte bine și dacă nu este cazul, deși Regina de bâte în general e o persoană care se menține foarte bine, dar în același timp prin energia pe care o emană această persoană atrage. Ok? Și văd Hierofantul care ne vorbește despre
angajament serios despre respectarea valorilor tradiționale, ok? Regele, de fapt nu, este cavalerul de spade, luna. Cineva vine cu, și am văzut acest simbol al secerii, cu acest cavaler de spade. Cred că această persoană este foarte tranșantă în felul în care se exprimă. O persoană care nu poartă niciun soi de mască în mintea sa, în mintea ta, de fapt, 9 de bâte, un oarecare soi de extenuare în sentimente. Imediat am să vă spun și ce cărți avem aici pe masă. Am să încerc să le așez cât mai repede. Moartea în surpriza din partea divinității, justiția în viitorul posibil între tine și această persoană. Se echilibrează ceva, o karmă, o situație în viața ta. Foarte mult angajament și loialitate văd în această citire pentru tine, ok? Văd cartea căsniciei, încă o dată mă uit la cardul din Îngerii Romantici și văd și energia ta, această carte Hierofantul. Poți să fii o persoană de foarte mare încredere, să fii foarte bine văzut în societate, chiar persoane din exterior să vină în direcția ta pentru a cere sfatul tău. Ok, deci avem aici 9 de bâte în mintea ta. 9 de bâte îmi arată că parcă ești și oarecum speriat de ceea ce se poate întâmpla în această situație. În mintea sa avem 5 de spade. De ce 9 de bâte? Și o senzație de extenuare. De ce 9 de bâte în mintea ta? Cavalerul de spade. De ceea ce poate să vină în direcția ta, mai ales din partea acestei persoane, de felul în care poate să comunice această persoană cu tine, cu acest cavaler de spade. Cavalerul de spade are de spus un adevăr și nu este cel mai plăcut pentru persoana căruia eu transmit. Poate fi un adevăr dur, un adevăr nu foarte bine împachetat în dragoste, în compasiune. Parcă cineva aici e până la limită, trigăruit, așa, i s-a apăsat pe butoane într-un anume fel că izbucnește. Și tu de asta te temi. Fie că tu ai putea izbucni într-un anume fel, pentru că văd și Hierofantul, energia ta la baza pachetului, fie că această persoană poate să vină cu această energie a cavalerului de spade, da? De ce 5 de spade în mintea acestei persoane? De ce 5 de spade în mintea acestei persoane? Ce vrea să spună acest 5 de spade? Asul de cupe. E un soi de tristețe aici, în mintea acestei persoane. Pentru că recunoaște că în același timp există șansa unei noi oportunități cu tine, cu acest as de cupe, dar în același timp parcă unul dintre voi, și uite, văd din nou simbolul secerii. De fapt e un fel de sabie aici, dar uite, am să ți-l arăt și ție. Posibil ca această persoană să fie ușor în energia cavalerului de spade, da, foarte onestă, foarte vine cu adevăr, dar ceva ce doare.
un soi de conflict aici între tine și această persoană și în mintea sa asta are persoana dragă. 3 de bâte este în sentimentele tale, în sentimentele sale văd împăratul. 3 de bâte vorbește despre expansiune și regele de monede, energia ta. Parcă îți dorești să urci pe scările succesului, în acest context vorbind despre succesul în această conexiune. Parcă plănuiești în sentimentele tale. Avem și acest rege de monede care ne vorbește despre stabilitate, despre energia ta stabilă, valoroasă, foarte generos ești cu energia ta. În același timp, regele de monede poate fi și atunci când se hotărăște într-o anume situație, poate fi și e o energie fixă, ok? De pământ, unmovable, nu o poți mișca. Și asta ai tu în sentimentele tale. De ce împăratul în sentimentele acestei persoane? O persoană foarte... și ea, foarte hotărâtă. Dacă tu ești semn fix de pământ, această persoană are împăratul foarte hotărât. De asemenea, cred că se cramponează aici niște energii între tine și această persoană de o încăpățânare cum nu știu dacă mai există. Acest împărat poate reprezenta un berbec, un alt taur ca și tine sau un leu, orice alt semn zodiac, toate semnele zodiacale pot fi prezente în această citire. În general, vorbesc despre energii aceste cărți, ok? Și văd asul de bâte. Asul de bâte și regina de monede la baza pachetului. Deci avem regele și regina de monede. O pereche foarte potrivită. Dar cred că această persoană e cea care va acționa în direcția ta. Încă nu, pentru că văd și acest 5 de spade, o persoană care întârzie acțiunea în direcția ta, dar simte multă pasiune pentru tine. Asul de bâte e o carte falică, ok? Avem această bâtă înmânată de către divinitate și reprezintă șansa unui nou început plin cu pasiune, care... De ce împăratul? Încă o carte pe acest împărat, pentru că îmi tot vine în gând această idee că ai de a face cu o persoană la fel de încăpățânată ție, ca și tine, ok? Roata norocului. E ceva destinat aici și uite, această persoană de asemenea poate fi și o persoană foarte protejată de către divinitate cu roata norocului, dar această energie a împăratului, această încăpățânare a acestei persoane parcă vine cu schimbare în cele din urmă, în sentimentele sale, pentru că această roată a norocului vorbește și despre schimbare și duce în direcția unui nou început, către eliberare, către un nou început care să vorbească despre a repara aici ceva între voi. 5 de bâte este în acțiunile tale. 5 de bâte poate să vorbească și despre gelozie. În acțiunile sale văd temperanța, o multă răbdare. De ce 5 de bâte în acțiunile tale? Moartea.
Moartea vine cu un final, posibil să vină cu un final la această competiție, la acest conflict între voi, pentru că 5 de bâte cam asta reprezintă. Posibil să existe mai multe energii în această conexiune a voastră care intervin în conexiunea voastră, dar moartea, această energie scorpionică, aduce un final la acest lucru. Și ceea ce vine în acțiunile tale, văd acest cavaler de cupe, parcă vorbește despre un anume compromis, cavalerul de cupe în această situație, îndrăgostiții și 9 de cupe la baza pachetului. Uite să-ți arăt și ție. Da. O legătură intensă. În același timp, cum am spus, în acțiunile sale, văd această carte Temperanța. Va da dovadă de multă și compasiune, dar și răbdare și va aștepta. Te va aștepta această persoană. Tu cred că ești într-un conflict aici. După această comunicare pe care o ai aici în gândurile tale, Regina de Cupe va da dovadă de multă dragoste, dar văd și claritate din partea acestei persoane, răbdare pentru a câștiga claritate. De ce Regina de Cupe și Temperanța? Încă o dată, am să te rog, Spirit, să mă ajuți cu această interpretare a acțiunilor acestei persoane. 9 de cupe, pe care, dacă ți amintești, l-am văzut și la baza pachetului anterior. E și o anume, pentru că 9 de cupe poate să vorbească și de autosuficiență, de faptul că această persoană se simte foarte bine în pielea sa, ok? Poate și de asta este și foarte răbdătoare cu această situație, foarte iubitoare, într-o energie plăcută, așa, cu Regina de Cupe, Temperanța și 9 de cupe, dar în același timp și un oarecare soi de autosuficiență, ok? Posibil posibil ca tu să fii nevoit să acționezi, să lași conflictul în urmă, da, și să fii nevoit să acționezi în direcția acestei persoane. Moartea este în surpriza din partea divinității și asta m-a surprins și la început. Moartea vorbește despre un final, este iarăși aceeași energie scorpionică care vorbește despre transformare, despre potențial final. 6 de cupe. O tranziție, iarăși. Faptul că ești dispus să lași lucrurile să se întâmple așa cum vin să se întâmple în viața ta, fără a interveni. Poți să ai de-a face și cu un semn de apă. Avem acest rege de cupe care reprezintă bărbatul îndrăgostit. Totuși, în surpriza din partea divinității, văd acest 4 de bâte. 4 de bâte vine cu... Este cartea căsniciei, din nou această carte o avem. Vine cu stabilitate, iarăși. 7 de bâte. Și avem iarăși hierofantul la baza pachetului. Deci 7 de bâte în sfatul divinității. Să aperi stabilitatea de acasă, da. Stabilitatea, angajamentul, prosperitatea, pentru că 10 de monede vorbește și despre prosperitate. Să lași în urmă dezamăgirea, iarăși, pentru că avem și această carte la baza pachetului.
În viitorul posibil între tine și această persoană, văd justiția. Justiția reprezintă cartea balanței, vorbește în general despre parteneriate, despre, nu egalitate, dar echilibrarea balanței, ok? Echitate mai degrabă spus. De ce justiția? E o carte a fair play-ului, anumite blocaje aici, văd și cartea peștilor, spânzuratul, anumite blocaje între a oferi și a primi în această situație. De ce spânzuratul și justiția în viitorul posibil între tine și această persoană? Regele de spade este o energie a unui semn de aer, poți să ai de-a face cu o balanță, dar și gemeni, vărsător. O decizie foarte importantă pentru tine. Acest rege de spade vorbește și despre o persoană inteligentă, rațională, logică, sau nevoia ta de a-ți folosi inteligența, raționamentul și logica, puterea, autoritatea. Dar vorbește și despre structură. Aceasta este și cartea adevărului. Regele de spade e o persoană așa intransigentă. Nu este o persoană care să stea foarte mult în compasiune, în inimă, da? În sentiment. Își folosește cel mai mult logica și inteligența. Și e necesar pentru tine să faci acest lucru pentru a depăși, cred eu, anumite obstacole în viitorul posibil între tine și această persoană. Da, o citire interesantă până acum. Vreau să văd și care este adevărul ascuns din partea acestei persoane. O persoană, nu știu, trigăruită așa. O persoană provocată, care se simte provocată. Deci, care este adevărul ascuns mai întâi? Care este adevărul ascuns? Mă întreb dacă ești fericit, fericită fără mine. De asemenea și am văzut și faptul că această persoană este sigură că veți fi din nou împreună. Rememorez acele conversații pe care le-am avut împreună din nou și din nou și încă un card aici. Te simt chiar dacă suntem la distanță. Posibil aici să avem de-a face cu o complicăciune, dacă nu e trio, chiar 4 persoane să fie implicate. Ok? Îmi e frică să te contactez la sfârșit. Ok, deci chiar dacă avem în sentimentele sale acest împărat, e o persoană vulnerabilă aici și care simte mult pentru tine, are și pasiune pentru tine, în același timp nu cred că acționează. Cred că acțiunea, dacă va fi necesar să fie din partea ta. Ok, cam atât pentru astăzi. Nu uitați citiri personale. Dacă vă doriți, îmi puteți scrie pe adresa mea de e-mail. Dacă rezonați cu acest mesaj, vă rog să vă abonați canalului și să îmi lăsați un like, un comentariu pentru a putea interacționa. Vă mulțumesc, vă pup, vă îmbrățișez și vă doresc tot binele. Pa, pa!